Sunteți pe canalul Pavel Source și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi vom face pe cronometru cine face zgomotul mai tare. Câte minute face zgomotul ăsta. Îmi pare rău că s-aude așa, dar trebuie să-l facem. 3, 2, 1, start! Stop. 15 secunde și 96 de minute. Da. Resetați. 3, 2, 1, start. Eu nu mă uit la cronometru, o dau în continuu. Stop. 15 secunde 64. Da, ăsta a fost și vlogul de astăzi. Deci like, abonați-vă la canalul meu. Cu voi a fost Pavel Source, iar noi ne revedem în video următor. Vă salut!